Bună seara și bine ați venit la o nouă ediție Business Up. Eu sunt Andrei Crigan și astăzi avem o discuție extrem de importantă și actuală pe tema securității cibernetice. Suntem onorați să avem alături de noi pe Cătălina Plinski, consiliera viceprim-ministrului la Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării și pe Dinu Țurcanu, prorector pentru digitalizare la Universitatea Tehnică a Moldovei. Împreună vom explora provocările complexe ale securității cibernetice, strategiile eficiente de combatere a acestora și vom discuta despre evenimentul recent care urmează să aibă loc și marchează un pas important în consolidarea securității cibernetice naționale. Este un dialog esențial pentru a înțelege riscurile digitale ale erei moderne și pentru a aborda aceste provocări în mod eficient. Cătălina, Dinu, vă salut în studio Business Up și mersi că ați găsit timp pentru a avea această discuție la un subiect foarte actual și cu foarte multe semne de exclamare. Dar întâi de toate aș vrea să începem cu Cătălina și vorbim despre Cyber Security Forum, care urmează să aibă loc. Și e potrivit contextul, pentru că provocările la adresa statului, la adresa populației, a noastră, a fiecare din noi, sunt destul de mari pentru că avem un context de război la frontieră, război pornit de Rusia în Ucraina și tot vedem tot mai multe știri de atacuri cibernetice, inclusiv una dintre cele mai recente a fost că un grup de hacker a spart datele Camerei Deputaților din Senatul României și a publicat pe Darknet datele premierului Marcel Ciolacu. Deci chiar și în România se întâmplă lucruri de genul ăsta și la noi au loc atacuri cibernetice. Forumul este potrivit. Despre ce urmează să aibă loc discuțiile și cu cine? Cu este dedicat? Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Forumul, într-adevăr, este un eveniment inedit în Republica Moldova. Urmează să lansăm două instituții de importanță majoră pentru stat, dar și pentru securitatea cibernetică a statului. Și cum ați spus, într-adevăr, suntem supuși unor amenințări din ce în ce mai frecvente și din ce în ce mai mari. Urmează să lansăm Agenția pentru Securitate Cibernetică, care va fi responsabilă însăși de securitatea statului în acest domeniu și Institutul Național pentru Inovații în Securitate Cibernetică. Ok, deci două instituții importante. În acest moment, cine are grijă de noi? Pentru că Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării acum este partenerul cheie sau inițiatorul acestei conferințe, dar ce fac, spre exemplu, Serviciul de Informații și Securitate, serviciul care ține de telecomunicații speciale? Într-adevăr, sunt participanți și ei la aceste discuții? Sunt parteneri? Sunt implicați? Cu siguranță, da. Într-adevăr, la momentul de față, securitatea cibernetică este în mâinile mai multor instituții, precum este Serviciul de Informații, Serviciul Tehnologii și Comunicații și Securitate Cibernetică a Guvernului și organele de interne. Agenția pentru Securitate Cibernetică urmează să combine și să preia unele responsabilități din cadrul acestor agenții și instituții și va fi punctul unic de contact în cazul unor incidente sau crize cibernetice. Da. Am înțeles. La Business Hub vorbim despre afaceri. Chiar ieri am văzut o informație din partea unui operator de telecomunicații din Republica Moldova cu statisticile lor interne, care spunea felul următor. În 2023 au preîntâmpinat peste 10.000 de atacuri cibernetice asupra clienților din mediul de afaceri, B2B. Din nou, câte provocări sau la câte provocări suntem supuși noi, nu știu, zilnic, anual, dacă business-ul e supus în cazul unui operator la 10.000 de încercări, mă gândesc că consumatorii, noi, oamenii simpli de rând, la fel suntem supuși zilnic acestor atacuri. Cum stau lucrurile pe zona asta? Ai menționat o întrebare destul de des pe care o primesc fie de la cetățeanul simplu, fie chiar de la studenții la ore, când am ore pe domeniul securității cibernetice și explic de ce. Ca să reflectăm asupra ei, aș răspunde retoric printr-o altă întrebare. Dar câte incidente de securitate raportează cetățeanul? Deci raportăm exact noi incidente de asta securitate care le vedem, și ce numim noi incident de securitate? Fiindcă dacă o să luăm aceeași statistică oficială sau orice raport de securitate global, o să vedeți că numărul de produse malițioase care sunt zilnic apărute noi și pentru care o companie de top în domeniul producerii unui soft de securitate are nevoie de 10-14 zile pentru a produce acel antidot
Deci pentru a produce o actualizare de securitate prin care ne lecuiește acest incident și o să mulțiți cu numărul de zile în care aceste produse malițioase zilnic apar, o să vă convingeți că absolut toată populația globului s-a întâlnit cu incidente de securitate. Ca să stabilim când ne întâlnim cu acele incidente, eu fac permanent o paralelă simplă cu sănătatea umană sau sănătatea mentală. Deci, dumneavoastră, când mergeți la, în primul rând, ca să fim simplu telespectatorilor să explicăm acest subiect, ce facem noi de obicei când ne doare ceva? Mergem nu la doctor, ceea ce este incorrect, dar mergem la farmacie, explicăm unde ne doare, luăm niște preparate. Dacă după aceste preparate, după administrarea acestor preparate, nu ne-a trecut acel simptom, mergem la medic. Prima ce ne întreabă medicul, da, aveți niște analize până acum, deci niște investigații făcute până la această zi, ca să compar cu investigațiile de astăzi. Noi ce facem? De cele mai multe ori zâmbim și, băi, n-am fost niciodată la medic până acum și credem că lucrul ăsta este bine. Deci medicul nu are cu ce compara investigația dumneavoastră de astăzi. Exact este și în domeniul securității cibernetice. Ca dumneavoastră să puteți spuneți că, nu știu, dispozitivul ăsta mobil al dumneavoastră, telefonul, s-a întâlnit cu un incident de securitate, trebuie să aveți un soft instalat pe el din momentul utilizării acestui dispozitiv, care să vă arate ce simptome s-au întâmplat sau se întâmplă cu acest telefon, să zic eu așa, anormale. Și acele simptome, conform rapoartelor de securitate și standardelor de securitate, pot fi clasificate ca posibile incidente. În cazul în care acest soft nu există, auzim tot felul de fake news-uri și eu real le numesc fake news-uri când se spune, bă, se încălzește telefonul, cineva mă ascultă. Dom'le, păi da, cine știe ieri care a fost temperatura bateriei, care a fost condițiile atmosferice, ce temperatură am avut în exterior și așa mai departe. Deci este greu să explicăm cu câte incidente de securitate se întâlnește cineva, fie o companie, fie un cetățean. Eu spun foarte simplist, la sigur ne întâlnim cu incidente de securitate zilnic. Întrebare. Noi despre acest lucru nu cunoaștem și nu le raportăm. Din nou. Ce soft utilizezi pentru a lua temperatura propriului device? Explic foarte simplist, ca să nu dau nume comerciale permanent. Că da, nu dăm nume, asta. Dar dacă folosești un soft? Absolut, spun în felul următor. Eu fac simplist. Simplist înseamnă ca să nu intru pe domeniul că uite, de la ăsta trebuie să cumpăr, de la ăsta nu. Eu deschid un raport de securitate care este public pentru orice cetățean, cu care pot să mă împart. Deci este public, îl găsiți public, un raport de securitate global, anual. În acest raport este un cadran în care se încadrează producătorii de top pe securitate. Înțeleg. Este scris pe securitate pe anul ăsta, producătorul X este cel mai bun. Intru pe site-ul acestui producător și îmi downloadez acest soft fie pentru dispozitive mobile, fie pentru alte dispozitive pe care le utilizez. Permanent fac acest lucru. Dacă duci evidența statisticilor, de exemplu, tu, ca și utilizator, ești supus zilnic atacurilor, săptămânal, lunar, permanente, haideți să le... Hai să așa, statistic mediu. Ok, în primul rând să le clasificăm un pic și explic de ce, sau să utilizăm alte... Deci, atacuri e prea... Nu, încercări de a penetra incidente sistemul, de securitate, da. Dacă vorbim de incidente de securitate, nu știu, e din motivul că sunt eu mai interesat decât alți cetățeni, da, pentru dar că dispozitivul ai meu, absolut, de asta și am zis, nu știu, fiind eu mai interesat decât alt cetățean, de către alții persoane terțe, dar dispozitivul meu mobil se întâlnește zilnic cu incidente de securitate. Zilnic cu incidente de securitate. Asta înseamnă că în mediu 365 sau poate chiar mai multe incidente. Absolut, de zilnic. Deci dacă vorbim de partea un pic mai șubredă, adică acolo unde, hai să zic, se încearcă, nu știu, spargerea parolelor prin care eu sunt anunțat de către platforme, fie e-mail-uri, fie conturi în social media, deci săptămânal, chiar am o statistică pe care mă face tot acest soft, săptămânal primesc mesaje de confirmare prin care cineva încearcă să acceseze fie conturile în rețele sociale, fie contul de mail, fie contul de mail corporativ, de la serviciu și așa mai departe. Am înțeles. Cătălina, l-am văzut pe ministrul Alaiba recent anunțând că în acest an, dar chiar și într-o conferință cu primul ministru, despre faptul că tot mai multe servicii se digitalizează. Tendința sau dorința noastră este ca 100% din serviciile publice să fie digitalizate. Cum se pregătește Republica Moldova de provocările din domeniul securității cibernetice în condițiile în care vom digitaliza
tot mai mult economia noastră și schimbul acesta de servicii și de tranzacții? La moment suntem la un nivel de 51% din serviciile pentru antreprenori digitalizate. Și, desigur, cu acest proces și cu această muncă enormă care se depune în digitalizare, vin și la pachet toate aceste incidente și atacuri despre care vorbim și despre care spunea și domnul Țurcanu. Unele state au întregi armate pregătite pentru atacuri cibernetice, pentru războaie cibernetice. Așa este și din acest punct de vedere nu este un secret, Republica Moldova este foarte puțin pregătită. Anume, crearea agenției și crearea cybercore-ului urmează să întărească puterea Moldovei de răspuns la aceste incidente și crize. Dorim să capacităm nu doar sectorul public, dar și orice cetățean să poată ști cum să acționeze și cum să identifice un produs malițios. Și dacă tot domnul Țurcanu spunea despre aceste softuri de top din lume, însă și la forum vom avea companiile de top din lume din domeniul securității cibernetice și anume din acest motiv antreprenorii trebuie să fie la acest forum. Nu doar pentru a face cunoștință cu noua echipă a agenției și oportunitățile din cadrul CyberCore, dar și de a face cunoștință cu aceste companii și produsele pe care ele le propun. Practic, forumul este gândit ca și o platformă pe care vin prestatorii de soluții, inclusiv cei care sunt în top și în rapoartele de securitate la nivel global și antreprenorii noștri care nu întotdeauna sunt pregătiți sau adoptă soluțiile care sunt disponibile și nu întotdeauna care costă foarte mult. E important să știi și să le adopți încet, încet, ca și inteligența artificială, de altfel care intră din ce în ce mai mult în viața noastră. Dinu, vreau să întreb, UTM-ul, pe zona de securitate cibernetică, ce specialiști formează? Hai să fiu sincer. Spuneți că o bună parte din ei vor fi angajați ai Agenției Naționale de Securitate Cibernetică? Hai să spun sincer și asta un pic cred că o să bulverseze societatea și telespectatorul și să nu credeți că ne deosebim de alte țări din lume la acest capitol. Asta este important. Deci din domeniu, dacă vorbim de segmentul tehnologie informație, adică IT, pe IT absolvesc anual, noi formăm mai mult de 90% din numărul de absolvenți pe IT la UTM, din țară, absolvesc anual cam 1000 de persoane. Pe domeniul securității cibernetice, 15 persoane. Anual. Foarte mult. Din ei acum ca să fiu sincer, noi acum suntem în discuții cu universități destul de performante din vest, din Uniunea Europeană, în care numărul de specialiști IT este între 20-40. Ca număr, absolvenți. Ca număr. De ce explic? Securitatea cibernetică sau un specialist în securitatea cibernetică este mai complex, mai complex să studieze decât la alte domenii, decât același IT coding, să fim asta, să o spunem, deci deschis. Doi la mână, este greu pentru o instituție în domeniul cyber să creeze specialiști. De ce? Fiindcă ai nevoie totuși de mai multe instrumente, fie ele hardware, fie ele software, ca să pregătești acest specialist. O platformă pe care ei să se antreneze. Absolut. Deci dacă nu ai aceste lucruri, de ce fel de specialiști vorbim noi? Iar dacă mă întreb dacă rămâne vreunul, în ultimii 3 ani avem această statistică pe care noi chiar o menținem cu legătura cu absolvenții, niciunul din ei nu a rămas în Republica Moldova. Este trist, este trist și vreau să vă spun că din cei care acum studiază, deja din anul 2 sunt angajați pentru companii mari. Tocmai ceea ce spunea Cătălina anterior, ce ne dorim să facem. Absolut, ce ne dorim să facem, ca să formeze o armată de cyber. Noi am fost în țările recent, acum într-o vizită, în țara care are armată de cyber, cum ați anunțat. Ce înseamnă o armată de cyber? Înseamnă educație, pornind de la educație. Tocmai rolul, suportul partenerilor de dezvoltare, și aici vreau să menționez USAID, Suedia, Marea Britanie și Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării, a fost tocmai pentru să ne acorde suportul în cadrul Universității Tehnice, să creăm o nouă instituție, Institutul Național de Inovații în Securitatea Cibernetică, CyberCore, care prin hotărârea de guvern din toamna anului trecut, are un rol esențial, un rol esențial de educație, inclusiv de a educa prin cursuri de formare continuă a cei angajați din instituțiile statului. Fiindcă dumneavoastră ați început emisiunea cu o întrebare pe care eu vroiam din start să o reflectăm și să întreb și eu retoric, că noi zicem, dar cine are grijă de securitate? Care din instituțiile statului? Și atunci eu răspund invers, da, oare nu noi ar trebui să avem grijă de datele noastre? Fiindcă noi de obicei ne întrebăm pe multe domenii, păi, dar cine din stat are grijă? Vreau să vă răspund pe domeniul securității cibernetice,
Fiecare cetățean este responsabil de producerea datelor și inclusiv de livrarea acestor date și de păstrarea lor în siguranță. De aceea, rolul primordial al acestui institut, care la moment este inclusiv în construcție fizică, deci o să finalizăm construcția fizică a lui, dar paralel noi deja avem activități pe el care înseamnă cu acești vendori de top de securitate, producători ai soluțiilor de securitate pe care i-am invitat la forum, nu i-am invitat de dragul invitatului, ei sunt și partenerii educaționali ai CyberCore. Cu suportul lor vom livra conținut educațional autorizat, adică nu citim noi ceea ce vrem să citim sau ce credem noi că e bine. Ei ne vor instrui instructorii noștri, care ulterior vor livra aceste cursuri inclusiv pentru toată populația, dar primordial înseamnă formarea la universități, program de licență, master, doctorat și angajații instituțiilor, fiindcă, cum ați menționat anterior, Camera Deputaților din România. Păi, vă întreb simplu, dumneavoastră credeți că toți angajații din Camera Deputaților din România au urmat cursuri de instruire pe domeniul securității cibernetice? Sau s-ar putea ca unii din ei chiar să fi fost portița prin care s-a făcut intrarea? Fiindcă, conform rapoartelor de securitate, peste 70% din incidentele de securitate globale raportate la sunt moment. Sunt intenționate sau neintenționate? Uite, la întrebarea asta este greu de răspuns, fiindcă în procesul de investigare e greu să vezi unde, dar se menționează peste 70% sunt din greșeala, fie din rea intenție, fie cu bună intenție, dar din greșeala factorului uman. Eu înțeleg că noi, pe de o parte, avem o întreagă industrie în piața neagră de a ataca datele, de a folosi această materie de lucru. Pe de altă parte, avem și o industrie de protecție. Da? În Republica Moldova avem companii care participă, spre exemplu, la forum sau au fost invitate, care au anumite ingrediente sau pot deveni un început de companii locale care se pot specializa pe cybersecurity, pentru că ne vorbim despre faptul că industria IT are 5-6% din PIB, are câteva mii de angajați deja, avem companii cu renume. Pe zona de securitate avem muguri care, iată, s-ar putea să răsară inclusiv după forum sau crearea de parteneriate inclusiv cu jucătorii mari străini. Pentru Republica Moldova mă refer. Da, cu siguranță, da. Numai în Moldova IT Park avem peste 1500 de companii în domeniul IT, care, cum ați spus și dumneavoastră, creează acest 5% din PIB-ul național și sperăm tare mult că și în urma forumului vom crea parteneriate cu agenția și cu CyberCore. CyberCore va fi cel care va delega oameni sau va pregăti oamenii din agenție. Agenția începe cu oameni deja pregătiți și după aia suplimentează statele de personal cu oameni pregătiți în cadrul Centrului de Excelență la Universitatea Tehnică? Foarte bună întrebare, dacă îmi permiteți. Deci avem un câștigător al concursului pentru poziția de director, dar nu avem încă echipă la agenție. Și deci dacă agenția urmează abia să fie creată, echipată. Așa este. Și dacă îmi permiteți, pot să utilizez această oportunitate, emisiunea de astăzi, și pentru a face un apel către specialiștii din domeniu, chiar și pentru specialiștii din diaspora. Avem foarte mulți specialiști care lucrează, cum spunea și domnul Țurcanu, în companii de top în lume. Poate îi aducem pe cei care au absolvit aici și au o experiență internațională și vor să revină să contribuie la securitatea statului. Da, am fi foarte fericit să avem să întoarcem acasă absolvenții de cursuri de securitate cibernetică la UTM pentru a forma echipa în cadrul agenției și cu siguranță o să fie foarte multe oportunități și în cadrul CyberCore. Noi ne dorim în cadrul CyberCore să formăm funcționarii din domeniul public și în general cetățenii și sperăm tare mult că aceasta va fi un fel de platformă de start pentru ei, pentru ca ulterior să se angajeze în cadrul agenției. Am înțeles. Acum că am făcut apelul ăsta către specialiștii locali sau internaționali, înțelegem foarte bine că securitatea cibernetică costă. Nu e nevoie să dăm detalii. Competitivitatea sub aspectul atracției forței de muncă, și aici mă refer la salarii și remunerare, va fi una internațională sau națională? Că de obicei asta este provocarea pentru statul nostru, să atragem specialiștii pregătiți, că aici merge vorba despre oameni pregătiți, nu vorbim despre începători, că începători noi toți suntem așa un piculeț. Dar oameni pregătiți, mai ales dacă vrem să atragem din piețele străine, aici doar pe ideea securității nu cred că o să putem să reținem foarte mult. Pe zona asta ați prevăzut un model care să fie sustenabil cât de cât, sau cel puțin pentru cei care răsar aici și puteți să-i preluați? Într-adevăr, funcționarii publici, se știe... Ca să le mai dăm o pastilă celor interesați. Așa. Într-adevăr, se știe foarte bine că funcționarii publici nu au cele mai competitive salarii pe piață. Deși, în ultimul timp,
S-au făcut anumite mișcări pe zona respectivă. Totuși, cum ați spus, experții în domeniul IT și mai ales în securitate cibernetică sunt foarte căutați, sunt foarte puțini și foarte căutați pe piață. De asta chiar putem spune că la Minister ne mândrim cu faptul că suntem în proces de creare a unei excepții, să spunem, de la legea salarizării funcționarilor publici. Urmează să avem salarii competitive, urmează să avem salarii foarte atractive, mai ales pentru echipa de răspuns la incidente, care spuneam, nu pot oferi cifre la momentul de față. Nu trebuie să oferi, pentru că ne urmăresc probabil cei care vor să ne atace și atunci e mai bine să le păstrăm. Da, dar cu siguranță, deci inițiativa legislativă este acum în guvern, în proces de aprobare, cu siguranță vor avea salarii foarte și foarte atractive. Vreau să întreb în continuare despre CyberCorp din nou. CyberCorp există, urmează să fie creat. Cine va fi echipa acolo? Cine va instrui specialiștii și va reinstrui, inclusiv cine va da din expertiza lor către masele mari, să spunem așa. Funcționari publici, business, alte domenii. Poate. Explic, dar vroiam și cu o mică completare față de ceea ce a spus Cătălin, adică completare ca să confirm cele spuse. Da. Inclusiv dacă o să vă uitați actualmente după numărul de CV-uri care au fost depuse pentru poziția de director, o să vedeți că aceste salarii sunt competitive. Deci chiar așteptăm la Agenția Națională de Securitate persoane calificate, fiindcă tocmai avem nevoie de ele și mă bucur că aș putea să spun lucrul ăsta, că statul în sfârșit a conștientizat că pentru un astfel de domeniu imperativ este să plătești un profesionist dacă se dorește ceva. Ce așteptăm de la CyberCorp, explic ce reprezintă el. Nu este o chestie virtuală, este o chestie fizică, deci la moment suntem în procesul construcției fizice. Se găsește chiar în centrul orașului și locația este una foarte bună, în blocul central al Universității Tehnice de pe Ștefan cel Mare 168, chiar în centru, apropiat de toate instituțiile cele mai importante ale statului. Vor fi peste 1500 de metri pătrați, în care vom avea peste 4 săli mari de instruire. Instruire, mă refer la instruire dedicată fie cursurilor de recalificare sau formare continuă pe securitate cibernetică pentru funcționari, fie la, mă refer la instruire pentru domeniul licență, masterat, doctorat la universitate. De asemenea, vom avea, hai să zic, un laborator tematic. Noi îl numim un Security Operation Center, dar educațional. Deci, o jucărică destul de importantă pentru domeniul securității. Un soi de laborator, cum ar fi? Laborator, dar e o chestie care sau un teren de joc, gen... Care spuneam anterior că nu poți forma profesioniști dacă n-ai jucărică, adică n-ai o platformă. Nu poți să faci aplicațiile practice, nu? Adică să ataci, să te ataci. Exerciții, absolut. Exerciții în care o echipă atacă, cealaltă încearcă să implementeze măsuri de protecție. Deci dacă nu ai acest spațiu, formezi doar cu la tablă și cu cretă, nu poți forma. Aș vrea să dăm o scurtă pauză pentru publicitate și după aia revenim la discuția noastră. Prieteni, publicitate și revenim în scurt timp. Prieteni, am revenit după pauză publicitate și continuăm discuția noastră despre securitatea cibernetică. Și până la pauză am început discuția despre centrul de excelență care urmează a fi creat și care deja are o locație fizică în cadrul Universității Tehnice a Moldovei. Și din după povestea inclusiv că va include și un laborator în care cei care se vor primi instruire acolo vor putea inclusiv să se antreneze practic în materie care se numește securitate cibernetică. Absolut. În afară de acest laborator, o să avem și o sală mare de evenimente de peste 400 de persoane, în care absolut toate evenimentele de securitate cibernetică se vor ține deja acolo, nu doar ale Universității Tehnice, este deschis pentru toți. Iar când spuneam de instruire și de acea jucărică de Security Operation Center, vroiam să menționez despre faptul că în afară de faptul că o vor utiliza cei din domeniul instruirii, fie studenți, fie în cursuri de recalificare, haideți să simulăm o chestie. Deci, o instituție a statului vrea să-și simuleze un atac sau un incident de securitate, nu o să o facă asta pe infrastructura reală, simulăm trafic real aici, în Security Operation Center, în laborator, deci doar cu ei, printr-o non-disclosure agreement, deci se semnează niște foi, se face totul oficial, deci simulăm acel atac, se văd ce măsuri trebuie implementate pentru a preveni acest atac și se merge acasă la acea instituție și se implementează aceste recomandări. Deci rolul ei va fi unul primordial în formarea specialiștilor. Pe lângă asta, după cum spunea și Cătălina, rolul nostru va fi imperativ pe domeniul educațional. Asta înseamnă pe lângă formarea
acelor sau pe lângă recalificarea oricărui angajat din autoritățile statului, vom merge cu elaborarea de ghiduri de securitate și cu elaborare de cursuri, fie ele disciplini opționale pentru învățământul preuniversitar, deci mă refer la gimnazial, liceal, dar și cu ghiduri de securitate pentru cetățenii civili, îi numesc eu. Deci pentru fiecare, pentru că acum oricare bunică stă pe Facebook sau TikTok. Deci exact. Are date, deci noi vorbim foarte curând că o să digitalizăm servicii de care inclusiv acte de stare civilă, care au fost anunțate recent de autorități. După cum îți pui un act de stare civilă pe telefon și dacă stai cu el într-o rețea socială și nu e protejat telefonul, nu știu, din start ei aceste date pot fi compromise. Ne mai vorbim de aplicații bancare și restul pe care le utilizează foarte mulți din cetățeni. Dacă o să vedeți raportul, spre exemplu, pe 2023, ne bucurăm că a crescut utilizarea cardurilor și utilizarea deci plăților online, dar ne întrebăm dacă acele dispozitive sunt securizate și, în general, dacă facem plăți securizate. Absolut de acord. Cătălina, pe zona de infrastructură fizică, software, ce planuri are Ministerul pentru îmbunătățirea acestei infrastructuri critice? Și dacă agenția, în exercițiul de audit, are grijă și de aceste aspecte? Pentru că înțeleg că foarte mult depinde și de ce tehnologii folosim, ce software sau ce hardware avem la dispoziție. Așa este. Da, cum spuneam, agenția urmează să facă acest audit a infrastructurii critice și tot agenția va fi cea responsabilă de conformitatea părții și software și hardware a infrastructurii critice cu cerințele de securitate cibernetică la nivel internațional. Deci fiecare agenție sau instituție va trebui să se conformeze acestor cerințe de securitate cibernetică. Și agenția va fi și cea care controlează conformitatea, pentru că, vorbeam și la începutul emisiunii, avem situații în care funcționarii publici sau funcționarii autorităților publice locale sunt, scuze, total irresponsabili în utilizarea resurselor digitale și încă mai utilizează resurse care sunt gestionate sau prestate de către state agresor. Și aici mă refer la Rusia și resursele de acolo, inclusiv pentru schimbul de date, informații, date și informații care deseori s-ar putea, sau chiar uneori, sunt subiecte de secret de stat, poate, sau informații care pot fi utilizate contra noastră. Cum putem schimba lucrurile pe acest domeniu? Da, agenția... Pentru că sunt chestii recente, adică... Într-adevăr, agenția va fi nemijlocit instituția care se va ocupa de controlul conformității acestor instituții și instituțiile care nu se vor conforma și nu își vor securiza datele, nu vor utiliza în continuare aceste platforme, cum ați spus și dumneavoastră, cu care sunt în proprietatea unui stat agresor, vor fi sancționate. Ok, pentru că am văzut și reacția, spre exemplu, a serviciului de taxe Yandex, care își înregistrează în sfârșit o firmă aici, Republica Moldova, pentru a răspunde cerințelor de securitate, pentru că s-a vehiculat foarte mult că folosesc datele utilizatorilor și atunci, iată, dorința de a face business aici sau, nu știu, avea acces la datele personale ale utilizatorilor îi face să respecte sau nu știu în ce măsură respectă legislația locală, cel puțin sub aspect juridic. Iarăși, vorbind de Cybercore. Va fi și un incubator pentru primele, poate, afaceri în domeniul cyber security, în colaborare cu companiile locale? Absolut. Cum vedeți zona asta? Absolut. Deci, ca să avem o deschidere și mai largă, eu fac permanent o retrospectivă că Universitatea Tehnică are o experiență în acest domeniu. Și am să dau un exemplu simplu, care este cartea de vizită în domeniul IT Techwell. Păi, Cybercore își dorește același lucru pe domeniul securității cibernetice, fiindcă tot este un centru de excelență doar că în securitatea cibernetică a Universității Tehnice. Deci va fi deschis inclusiv mediului de afaceri, fiindcă înțelegem foarte bine că educație fără combinația mediu de afaceri, respectiv educație, nu este ok. De aceea mediul de afaceri va avea acces inclusiv prin instruiri, inclusiv prin formări, dar și ceea ce ați spus, ne dorim foarte mult, chiar la moment, spre exemplu, instruirile, fiindcă atât timp cât suntem în procesul de construcție fizică, oricum cu suportul producătorilor mari de securitate, noi deja livrăm aceste instruiri. Spre exemplu, recent au fost livrate instruiri pentru Ministerul Afacerilor Interne. Acum suntem în proces, absolut, acum suntem în proces, chiar câteva zile în urmă, suntem în proces de livrare a cursurilor de securitate cibernetică pentru companiile IT de pe piața Republicii Moldova. Deci nu vorbim pentru personalul IT, dar pentru management, pentru CIO și restul din domeniul IT. Și inclusiv acolo e nevoie de cunoștințe. Și nu? Cu ei la aceste cursuri tocmai am trezit interesul acestor companii, fiindcă fiind ele prezente în Moldova, spre exemplu, IT Park pe domeniul IT, tocmai m-au întrebat despre
cum am putea noi colabora împreună pe domeniul securității cibernetice ca să ne creăm și noi micile companii aici. Pentru că când vorbeați inițial de țări care au armate cyber, au pornit totul de la educație și de la colaborarea cu mediul de afaceri. Deci dacă o să instruim, dacă o să, eu mă refer la un fel de alfabetizare, doar că nu digitală, sau alfabetizare digitală, dar pe domeniul securității cibernetice, cu cât mai multă populație o să instruim pe acest domeniu, să cultivăm securitatea cibernetică, eu spun la final că o să avem o națiune sănătoasă cibernetic. Deci de acolo provine armata de cyber. Hai să luăm un mic exemplu aplicat, practic. Uite, colegii de la TV8 m-au rugat să discutăm un pic despre faptul că televiziunea este în era digitală, semnalul este digital, folosim platforme digitale, inclusiv pentru această emisiune. Ce ar trebui să facem noi, de bază, ca și reguli simple pentru securitatea cibernetică, pentru prevenire, dar și cum am putea utiliza sau cum am putea utiliza platforma și CyberCore, dar și care urmează a fi repercusiunea asupra TV8, de exemplu, din moment ce apare și Agenția pentru Securitate Cibernetică. Sau cum ne pliem noi la cadrul respectiv? Este prea puțin timp ca în cadrul emisiunii să spun care ar fi aceste reguli, de aceea imediat după putem stabili TV8 să-mi dea lista de angajați care vor să vină la aceste cursuri de formare pe domeniul igienii de securitate cibernetică. Vă promit că sunt niște cursuri extrem de incendiare și după asta sau nu utilizați deloc dispozitivul sau vă securizați cum trebuie. Sunt niște reguli simpliste dacă vorbim de cetățeanul simplu sau inclusiv de companii. E vorba de mass media, de informații, absolut, de falsuri. Eu la domeniul dat o spun foarte simplu. Toată lumea conștientizăm că la moment nu pot să existe profesii fără competențe digitale. Ce am făcut noi, spre exemplu, la Universitatea Tehnică cu suportul partenerilor de dezvoltare pe această platformă? Am introdus absolut la toate facultățile, absolut, deci nu doar la facultatea de IT, dar facultatea care face facultatea de arhitectură. Igiena personală, nu? Adică absolut, la toate facultățile am introdus cursul tehnologiei informației și securitate cibernetică. Practic și aplicat. Igiena personală. Ne spălăm pe mâini ca și paralelă. De câte ori v-ați schimbat parola la orice platformă pe care o aveți? Foarte bun exemplu. Unu, trebuie să nu aveți sau să aveți parole diferite la orice conturi. Cât de des ar trebui să facem schimbarea? Nu o să vă dea nimeni nicio recomandare, ori de câte ori dumneavoastră... Recomandarea jucătorilor mari din domeniul securității. Jucătorii mari din domeniul securității recomandă lunar, dacă o faceți, este foarte bine. Dar nu este important doar schimbul parolei, este important să vă utilizați de platforme unde există nu doar parolă, dar minim factor dublu de autentificare. Dacă utilizați o platformă unde nu există factor dublu de autentificare, standardul de securitate spune că trebuie să vă ștergeți contul imediat. Deci dacă utilizați, spre exemplu, un site de unde procurați bilete Avia și acel site are doar nume, prenume și respectiv nume de utilizator și parolă și nu mai are un factor dublu de autentificare, de exemplu, fie confirmare prin SMS, fie confirmare la alt email alternativ, recomandarea spune să vă ștergeți contul. Fiindcă, deci să nu mai folosim așa. Absolut, fiindcă compromiterea acelei platforme, de obicei ce face utilizatorul, nu ascultă de această regulă, utilizează parole identice, fie cu schimbul anumitor caractere la diferite platforme și în cazul în care dacă această platformă este compromisă, vă compromit celelalte. Deci, în primul rând, să avem grijă la cheițele pe care le utilizăm și să nu le transmitem. Factor dublu de autentificare, parole schimbate, să nu dați click-uri la orice fișier atașat, standardul de la părinți. Absolut, standardul de securitate spune că voi vedeți acum câte deepfake-uri avem, deja digitale, de aceea standardul de securitate spune că orice informație pe care o primiți, fie pe o rețea socială, fie prin un e-mail, trebuie confirmată prin minim alte două căi de alternativă. Deci luați telefonul și l-ați sunat, asta e o cale, și mai faceți încă o cale prin care confirmați, da băi Ion, mi-ai transmis tu acest fișier? Deci, okay. Dacă mi-ai transmis, este ok, deci nu dați click și cel mai important este să raportați. Deci, dacă nu raportați incidentul de securitate, acea companie mare, nu doar statul, nu doar instituțiile statului, dar acea companie care se ocupă de producerea produselor de securitate, trebuie să cunoască că s-a întâmplat un incident pentru care trebuie să creeze un update. Să nu uitați să vă actualizați la zi, spre exemplu, dispozitivele mobile, fiindcă orice actualizare înseamnă lecuirea unui bug de securitate, să zic așa, exact. Și simplu spus, dacă să ne adresăm la cetățeni, o să vedeți că toți sunt compromiși și explic de ce, să vă utilizați sisteme de operare licențiate. Așa, nu piratate. Dacă aveți dispozitive cu sisteme de operare piratate, despre ce securitate cibernetică sau reguli de igienă de securitate putem discuta? Bun, nu ne mai instalează cele piratate și softuri antivirus. Nu vă ajută tocmai instituțiile statului, spre exemplu, din România, acum cu breșa de securitate la Camera Deputaților, a identificat și o altă breșă de securitate la o instituție a statului din România care utiliza
softuri piratate instalate, okay. Și au fost depistate că din momentul instalării acestui soft, cam 10 ani circa, din momentul instalării acestui soft piratat, datele au fost extrase din acea instituție de-a lungul timpului. Știu că foarte mult timp companiile, inclusiv mari de software, au bătut pragurile în Republica Moldova pentru a implementa soluții de a înălbi piața, dar tot folosim mult software piratat. Vreau să întreb, Cătălina, la nivel de stat, la nivel public, ce strategie avem pentru a îmbunătăți securitatea noastră cibernetică și ce alternative folosim noi? Pentru că avem o strategie de digitalizare, da? Ea prevede și un bloc de securitate cibernetică, are măsuri în, sau urmează un program, spre exemplu, în contextul strategiei de securitate cibernetică? Prima activitate în contextul strategiei este însăși crearea agenției, apoi ne dorim foarte mult ca să nu nimerim și noi în situația în care este acum România, să avem produse licențiate în toate instituțiile statului și toți funcționarii publici să folosească aceste produse licențiate, pentru că încă mai aveam funcționari publici care folosesc alt fel de produse, ca să zic așa. De asemenea, instruirea funcționarilor în cadrul CyberCore va avea un impact, sperăm, considerabil în întărirea acestei securități a instituțiilor statului, pentru că, iarăși, nu doar un cetățean simplu, dar și un funcționar trebuie să respecte această igienă de securitate cibernetică și, în cazul funcționării în cadrul unei instituții, aceste reguli sunt mai complicate și mai rigide, ca să spun așa. În acest moment, agenția, de când vă doriți să fie operațională? Urmează în cel mai scurt timp numirea directorului și odată cu numirea directorului vor fi lansate 10 de poziții pentru... Dar aveți un termen limit, spre exemplu, nu știu, în vară, în toamnă, spre sfârșit de an, va fi operațional la anul viitor? Sperăm că în decurs de două luni... că planurile de obicei nu da. Se fac realitatea, spre regulă, da. Dar... Nu pot da promisiuni, dar sperăm că în jur de 2-3 luni urmează să avem echipa core a acestei agenții, care va, împreună cu partenerii externi... Deci în următoarele 3 luni da. Vă doriți da. Să devină cât de cât operațională echipa da. Respectivă. Am înțeles. Și planuri de implementare, pentru că, iată, Dinu ne-a vorbit despre faptul că urmează cursuri ministerele critice, ministerele de interne, alți angajați. Ce se întâmplă cu întregi statele de angajați funcționari publici despre care am vorbit și care nu întotdeauna știu regulile elementare de igienă? Avem un program de educare, de trecerea unor cursuri expres, poate chiar, sau niște tutoriale? Adică, ce tocmai prin acea hotărâre de guvern de anul trecut s-a stabilit că pentru diferite categorii de angajați, dacă vorbim de funcționari, i-am catalogat în 3 categorii. Vorbim de management, vorbim de personalul IT, care înseamnă direcția IT sau servicii sau subdiviziunea IT din cadrul unor instituții de stat, și vorbim de ceilalți angajați simpli. Deci tocmai pentru fiecare vorbim de cursuri diferențiate și doi la mână, da, deci asta nu înseamnă că ei vor veni la studii pe 4 ani la Universitatea Tehnică, ne dăm seama că ei trebuie să știe aceste lucruri și să meargă înapoi să producă plus valoare în aceste instituții, de aceea cursurile vor fi în dependență de la, spre exemplu, 8 ore până la 60 de ore, în dependență de tipul angajaților. Aceste cursuri vor fi și în format hibrid, adică cu prezență fizică, ca să nu escaladăm faptul că instituția statului a rămas fără persoane și vine undeva la ore. S-a făcut și un calcul cam cum prognozăm noi ca să treacă toți angajații. Da, deci o să începem cu instituțiile critice, ați menționat corect. Trebuie de ceva timp, adică absolut de asta și la moment, spre exemplu, la nivel de instructori, după cum v-am spus, odată cu construcția fizică, noi facem și celelalte activități, deci nu așteptăm până tăiem lenta panglica la CyberCore, la fizic, dar la moment, spre exemplu, instruim peste 100 de instructori care vor livra aceste cursuri concomitent pentru, deci nu va fi un profesor care așteaptă câte 20 de funcționari și vom livra asta în 10 ani. Deci va fi destul de rapid, avem planuri destul de rapide să livrăm pe hibrid și pe mixt, pe prezență fizică, doi, să facem acele recomandări și îndrumare pe care să le dăm, cum ați întregat, reguli simple. Spre exemplu, exact. Cred că fiecare să aibă o mică biblie de securitate. Da, ce se întâmplă dacă să fie scris clar? Nu utilizați, spre exemplu, conexiunea la rețelele wireless publice pentru a face tranzacții, inclusiv tranzacții financiar-bancare. Deci utilizați date mobile. E o regulă foarte simplă.
sau hai să luăm cel mai simplu pentru cetățeni. Adică nu utilizăm Wi-Fi-ul din Absolut. Cafenea, hotel, Absolut. Restaurant, ci folosim cel hotspot-ul din telefonul mobil. Absolut. Luăm foarte simplu, deci ca să înțeleagă și cetățeanul, simplu când zicem noi, uite, domnule, câte campanii de phishing avem la moment sau de social engineering prin care, nu știu, sună un angajat a băncii prin diferite rețele sociale și oamenii dau date simple. Păi, regula spune foarte simplu, doar că trebuie să ajungă la orice cetățean. Conform politicii pe care o avem noi după acel furt a miliardului, deci avem o politică destul de restrictivă pe domeniul financiar-bancar, instituțiile statului, fie instituții financiar-bancar, fie instituții de microcreditare, nu cere niciun fel de date electronic, nu are dreptul să ceară decât cu prezență fizică. Dacă scrie această regulă și o dai cetățeanului, oricine nu te-a sunat și se prezintă de la orice bancă, fie el președinte de bancă. Dom'le, nu dau niciodată, trebuie să mă prezint la bancă, fiindcă așa scrie în condițiile băncii. Deci în istorie, eu mai țin minte când făceam o achiziție în Marea Britanie, un calculator m-a sunat de la bancă și m-a întrebat cuvântul cheie. Nu știu, nu erau sigur că folosesc eu cardul pentru achiziție. Absolut, de asta, asta e istorie. Asta și zic. Deci, regulile sunt foarte simpliste, însă ele trebuie să ajungă la toți cetățenii, inclusiv la funcționari și, cum ați spus, acea Biblie pe care o are el și el trebuie să știe, că, uite, dacă m-am întâlnit cu un incident pe care el îl consideră incident de securitate, tocmai este agenția și acel grup, să-l numim core tehnic, care va fi responsabil de raportarea incidentelor, ca aceste incidente. Rolul de ce se raportă unul? Că aceste incidente, în primul rând, să nu creeze distorsionare sau nefuncțiune a celor instituții de stat și să ia despre anumite decizii de prevenire acestor incidente pe viitor. Am înțeles. În contextul forumului, cum vede Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării colaborarea cu mediul privat în acest moment? Ce așteptări aveți de la acest eveniment? Ce tip de discuții vreți să duceți sau să inițiați la forum cu firmele private, atât locale cât și străine? Cred că este important de menționat că în cadrul forumului vom avea speakeri de top din, atât din instituții responsabile de securitate cibernetică la nivel european, la nivel a statelor, să spunem așa, care sunt în lideri în domeniul ăsta, desigur. Da. Okay. Și SUA, Israel. Vom avea mai mulți speakeri din Israel, vom avea speakeri din SUA, cea mai mare companie de top în acest domeniu în lume și ne așteptăm ca antreprenorii să fie prezenți la forum, să înțeleagă care este importanța datelor cu care ei operează în businessul lor și să înțeleagă că datele sunt în ziua de astăzi un produs care se vinde pe piața neagră. Exact, și concurenții de obicei îl vânează. Așa este. Destul de activ. Da. Și ne așteptăm să avem o interacțiune foarte bună cu antreprenorii la acest eveniment, însă și agențiile și instituțiile responsabile de securitate cibernetică în alte țări ne vor povesti care sunt activitățile pe care ei le duc cu mediul de afaceri și urmează să preluăm și noi cele mai bune practici în acest domeniu, dar iarăși vorbeam și de cei mai mari vendori și companii care vând produse în securitate cibernetică pentru mediul privat și antreprenorii vor avea posibilitatea din prima sursă să întrebe, să negocieze, să afle despre ce produse pot ei adopta în cadrul activităților. Va fi inclusiv, bănuiesc, o platformă pentru afaceri împreună cu guvernul, pentru vendorii străini, dar și un îndemn pentru cei locali să devină potențial vendori pentru Guvernul Republicii Moldova, adică pentru achiziția de soluții de securitate cibernetică și sper foarte mult să reușiți să provocați interesul. Vreau pe final să întreb, din legat de cercetările pe care le faceți voi la UTM pe zona de securitate cibernetică, ce arată ele și cam de ce ar trebui să ne pregătim sau care ar putea fi viitoarele provocări, așa ca să le putem înțelege în limba populară. Dacă am spune în limba populară, am fi prea pesimiști și am traduce doar pesimism și chiar pesimism. Atunci să vorbim în termeni tehnici ca să nu înțeleagă chiar toți. Foarte, foarte corect. De ce spun asta? Dacă o să deschideți un raport de securitate acum, global, recent, în care este descrisă o situație sau un audit de securitate al companiilor mari Avia. O să fiți foarte pesimiști și nu o să vreți să mai zburați cu orice aeronavă. Era exact exemplu de cumpărarea biletelor sau securitatea cibernetică a avioanelor? Întrebarea este retorică și se dă în felul următor. 30 de ani urmă nu era internet. Deci nu discutam de securitate cibernetică, nu era nici internet. Deci acum se vorbește că internetul în curând va fi disponibil gratuit la bordul avioanelor, nu? Absolut. Acum dau următoarea întrebare retorică care apare în raportul de securitate prin care spune aeronava produsă cu 30 de ani în urmă. Avea soluții de securitate la bordul ei? Compania care la moment... Nu știu, un comisar care era printre pasageri. Foarte corect. Deci nu erau soluții de securitate implementate, că nu se știa de securitate cibernetică. Acum întrebarea este, companiile Avia, care operează cu aceste aeronave, se gândesc doar la profitul lor
sau totuși se conștientizează că este important să instaleze și soluții de securitate cibernetică la bordul acestor aeronave pentru a proteja inclusiv aeronava în timpul zborului, etc., etc. Tocmai zona de provocare mare la moment pentru securitatea cibernetică, la care încă noi considerăm că nu a ajuns Republica Moldova, eu tocmai vin acum de la un eveniment cu suportul programului NATO, în care s-a discutat abordarea securității cibernetice cu inteligența artificială. Luăm exemplu simplist. Noi suntem învățați, nu o numim încă inteligență, că nu este inteligență, dar este un fel de machine learning, învață și ea lucruri și ne ajută rapid. Toată lumea ne utilizăm da, mult acum. Da, și la oameni răi, nu? Acum asta e și exemplu. Deci noi am spus, luăm exemplu simplist, multă lume utilizează acel ChatGPT. Deci noi am zis că cum ne ajută el, de exemplu, în diseminarea acelei informații despre securitate cibernetică, ca să ajungem mai rapid la cetățeni, facem un ghid de recomandări pe domeniul securității cibernetice, îl încălcăm pe ChatGPT, cetățeanul simplu îi dă o întrebare, păi m-am întâlnit cu o campanie de phishing, ce fac? Acum să simulăm procesul ca acea inteligență artificială este atacată de grupuri criminale cibernetice, în care cetățeanul simplu îi dă întrebări și obține în final tocmai ia și fă click pe acest link. Deci cu ce ne referim la moment? Discutăm la moment că o să foarte curând, raportul de securitate spune că dacă la moment noi nu utilizăm noțiuni de genul fake news, foarte curând în acest an, o să utilizăm noțiunea de fake news digital, prin care acele platforme în care cetățeanul parcă a avut o încredere, încep să livreze lucruri de neîncredere. De aceea, până la urmă, vreau să conștientizăm cu toții un lucru. Educația sau sănătatea cibernetică stă pe conștiința noastră personală. De aceea, educația cetățeanului în acest domeniu este cea mai importantă ca să ne bazăm întâi pe cunoștințele noastre și să nu așteptăm ca fie instituția statului, fie oricare altă instituție să ne livreze materiale. Iar în final, eu vreau doar să spun că pentru TV8 eu vă garantez un curs de higienă de securitate cibernetică la CyberCore. Fără rând. Și nu doar pentru TV8, dar și pentru ceilalți interesați, pentru că, iarăși, chiar și în casă avem foarte mult lucru. Aspiratoare inteligente, televizor, vizoare, frigidere, cuptoare cu microundă și nu știu ce mai lucruri, Internet of Things. Asta este. Eu vă doresc mult spor, mult succes și puteri, rezistență pe zona de securitate cibernetică, să aveți grijă de noi și să ne păziți așa cum trebuie. Și noi suntem la final. Prieteni, sper că ați găsit discuțiile și subiectele noastre interesante și utile. Dacă v-a plăcut această emisiune, vă îndemn să o recomandați mai departe către 3 oameni care s-ar putea bucura de ea. Și dacă aveți idei, întrebări sau sugestii pentru subiectele viitoare ale emisiunii noastre sau vă doriți un anumit invitat, vă încurajez să ne scrieți pe canalele noastre social media. În final, vă mulțumim pentru că ați petrecut timpul cu noi astăzi și ne revedem vinerea viitoare de la ora 22:00. Până atunci, să aveți mult succes și inspirație în activitățile și afacerile voastre.